Bine ați venit la pokerstrategy.com, școala voastră profesionistă de poker. Dacă primești o mână puternică preflop și crezi că este cea mai bună mână, atunci ar trebui să plusezi. Însă există destule motive pentru a plusa cu o mână care nu este atât de puternică. Printre acestea ar fi, de exemplu, o bună poziție la masă sau dorința de a fura blindurile. Acest video tratează situațiile în care plusezi preflop și unul sau mai mulți jucători au egalat. Vei învăța cum îți poți evalua puterea mâinii, ce este acela un continuation bet și când ar trebui să-l faci, ce influență au adversarii tăi și cărțile comune asupra jocului, cum să joci pe flop, pe turn și pe river. Să acționezi post-flop în calitate de agresor pre-flop este cea mai întâlnită situație de joc, ținând cont de stilul tău agresiv. Este important să joci corect în aceste situații. De aceea, este de asemenea important să utilizezi restul de informație disponibilă pe pokerstrategy.com. Un simplu video nu este suficient pentru a acoperi acest subiect complex. Citește secțiunea de strategie, vizitează coaching-urile, aruncă o privire asupra evaluărilor de sesiune a jucătorilor mai experimentați și folosește-te de forumul de evaluare a mâinilor. Fără a fi pregătit să înveți, nu vei fi niciodată suficient de pregătit pentru a deveni un rechin în acvariul cu pești. Așa că, haide să începem cu o întrebare legată de adevărata putere a mâinii tale, odată ce ai aruncat o primă privire asupra flopului. În acest moment, trebuie să te uiți la cărțile tale și să te întrebi care este adevărata valoarea lor. As popă este o mână puternică, dar se poate deprecia urgent pe un flop urât. Tipurile posibile de mâini se pot împărți în 5 categorii. Cu toate acestea, ar trebui să se amintești că granițele dintre aceste categorii sunt foarte inexacte. Mâinile inutile. Acestea sunt mâini cu care nu ai format absolut nimic pe flop. De exemplu, ai o pereche mică ce se întâlnește cu cărți mari pe un flop sau as popă sau popă damă cu care formezi aproape nimic pe flop, rămânând la stadiul de overcards. Draw-uri slabe. Sunt mâini care nu câștigă aproape niciodată la showdown și nici nu au șanse foarte mari de îmbunătățire. Chitele sparte se încadrează în această categorie, împreună cu perechile mici sau combinațiile de overcard-uri cu draw-uri backdoor. Dacă te întrebi ce este acela un draw backdoor, îți recomand să arunci o privire pe site-ul pokerstrategy.com în secțiunea strategie, glosar. Draw-urile puternice. Acestea includ toate mâinile care nu sunt încă mâini complete, dar care au un potențial de a deveni o mână puternică. Această categorie include draw-uri culoare, chinte deschise și așa numitele draw-uri multiple, cum ar fi o pereche mică plus un draw culoare sau un draw culoare și un draw chinte în același timp. Mâinile formate medii. Această categorie include toate mâinile formate care sunt relativ puternice și care ar putea destul de des să câștige la showdown. Deci, în mod normal, în această categorie intră toate perechile puternice, top pair-urile cu kicker bun sau overpair-urile. Problema cu aceste mâini este că sunt puternice, dar vulnerabile. Pot fi trecute în rundele următoare de pariere. Și dacă se întâmplă așa, vei cădea mult în spate, cum ar fi, de exemplu, dacă ai un overpair și se completează un draw culoare. Mâinile foarte puternice. Toate mâinile monstru intră în această categorie, începând cu 2 perechi, 3 din fel și chinte, terminând cu chinta royală. Adevărata putere a mâinii tale depinde întotdeauna de cărțile comune și de numărul de adversari. O mână formată puternică este cu siguranță o mână care are o probabilitate mare de a fi cea mai bună de la masă și este foarte greu ca oricare altă mână să o întreacă. Acțiunile tale de pe flop determină cum se va desfășura acțiunea în continuare, drept pentru care este foarte important să știi ce este acela un continuation bet, ce flopuri și ce adversari reprezintă o oportunitate bună de a face un continuation bet, cât de mari ar trebui să fie pariurile tale, ce să faci dacă cineva plusează înaintea ta și ce să faci dacă cineva plusează după ce tu faci continuation bet. Ce este un continuation bet? Este foarte simplu. Un continuation bet este un pariu pe care îl faci după ce ai dat dovadă de agresivitate în runda de pariere anterioară. Ai plusat înainte de flop, flopul a fost dezvăluit și tu pariezi din nou. Acesta este un continuation bet. În general, un pariu poate avea 3 obiective. Vrei să-ți determini adversarii să renunțe și să câștigi potul în mod direct? Vrei să protejezi o mână împotriva draw-urilor? Acesta se numește un pariu de protecție. Ai o mână formată și încerci să câștigi cât mai mulți bani de la mâinile mai slabe. Acesta se numește pariu pentru maximizarea valorii. Continuation bet-ul de pe flop, ca agresor pre-flop, este o mișcare standard în No Limit Texas Hold'em. Poate fi un bluff, însă poate reprezenta și o mână foarte puternică.
Asta înseamnă că se va întâmpla destul de des să faci un continuation bet, chiar dacă nu te-ai conectat cu flopul. Însă, nu orice flop și nu orice adversar sunt ideal pentru a face această mișcare. Un bluff este ineficient împotriva unui adversar căruia nu-i place să renunțe la mâna sa pe flop. Dacă flopul pare să se conecteze cu mai multe mâini, atunci un bluff iar nu este o idee genială. Există flopuri prielnice și flopuri care nu sunt foarte indicate pentru un continuation bet ca bluff. Care flopuri sunt potrivite pentru un continuation bet? Regula 1. Dacă ai o mână formată bună, cum ar fi top pair sau mai bine, întotdeauna ar trebui să faci un continuation bet. Țelul tău, să aduci bani în pot și să protejezi mâna. Regula 2. Dacă ai un draw puternic, întotdeauna ar trebui să faci un continuation bet când joci împotriva unui singur adversar. Acesta este așa numitul semi-bluff. Poți câștiga dacă îți determini adversarul să renunțe, dar în continuare poți câștiga dacă îți îmbunătățești mâna cu ajutorul următoarei cărți comune. Ține minte, este un bluff și este profitabil pe termen lung doar dacă reușești să determini alți jucători să renunțe. Draw-ul luat separat nu este suficient pentru a justifica un bluff. Șansele de a câștiga nu sunt suficient de mari, cu excepția cazului în care ai un draw monstru, 15 sau mai multe autori. Dacă ai mulți adversari sau joci împotriva unor adversari cărora nu le place să renunțe, șansele ca toată lumea să renunțe scad considerabil, de pentru care poți folosi continuation bet-ul ca bluff împotriva a mai mulți adversari, doar dacă tu consideri că există șanse mari ca ei să renunțe. Dacă aceste două condiții nu sunt satisfăcute, va trebui să joci draw-urile în conformitate cu șansele pot, despre care ai învățat în articolele și videourile despre șanse pot și șansele pot estimate. Ar trebui să spui pas și să vezi dacă cineva pariază sau nu și care este suma pe care ar trebui să o plătești ca să mai vezi încă o carte. Regula 3. Dacă ai un draw slab, o mână formată slabă sau dacă ai absolut nimic, atunci continuation bet-ul este un bluff. Să joci la bluff împotriva mai mulți adversari sau împotriva adversarilor care nu vor renunța destul de des la mâinile lor este o pierdere de bani. Un bluff cu o mână slabă sau inutilă își are rostul doar dacă ai maximum 2 adversari. Probabilitatea ca un bluff să funcționeze depinde de cărțile comune și de stilul de joc al adversarilor. Când te uiți la masa de joc, trebuie să-ți adresezi 2 întrebări. Mă pot crede adversarii mei că am ceva bun? Ar putea adversarii mei să se fi conectat cu cărțile de pe masă? Dacă poți răspunde afirmativ la prima întrebare și negativ la cea de-a doua, te uiți la un flop potrivit pentru un continuation bet. Flopurile cu cărți mari, popă, damă sau as, sunt ideale pentru un continuation bet. De vreme ce ai plusa preflop, adversarii tăi îți vor atribui cărți mari, drept pentru care este mult mai ușor de crezut că tu reprezinți o pereche mare cu pariul tău. Iată câteva exemple de flopuri pe care poți face continuation bet, chiar dacă nu te-ai conectat cu ele. După cum poți vedea, flopurile care se pot conecta cu game cât mai restrânse de cărți sunt ideale pentru continuation bet. Nu se află multe draw-uri pe masă și nu există șanse prea mari pentru mâini formate foarte puternice. Poți reprezenta o mână puternică și adversarii tăi foarte rar vor avea cărțile necesare ca să facă o egalare, chiar dacă sunt absolut sigur că joci la bluff. Pe primul flop, chinta deschisă cu 4-3 este singurul drop puternic posibil. Nici adversarul tău nu poate avea multe mâini puternice. Poate avea câteva combinații de perechi, 5-2, popă 2, popă 5, dar este puțin probabil de vreme ce a egalat o plusare preflop. Cel mai probabil, adversarul tău a format un set de 5 ari sau de 2 ari, sau un top pair cu popă. Asta nu înseamnă prea multe, de vreme ce ar avea foarte rar o mână cu care să vrea să continue să joace. Al doilea flop urmează același scenariu. Nu pare a exista draw-uri puternice, iar tu poți reprezenta un popă sau un as. Același lucru este valabil și pentru al treilea exemplu. Diferența aici este că nu poți reprezenta altceva decât un overpair. Este mai puțin probabil ca adversarul tău să creadă că ai ceva. Acest flop nu ajută prea multe mâini formate. Este posibil ca adversarul să recunoască bluff-ul, însă destul de rar va avea cărțile necesare pentru a egala. Singura opțiune valabilă este să joace la bluff la rândul său și să pluseze. Foarte des îți va fi dat să vezi jucători agresivi care atacă astfel de flopuri. Deci, nu este profitabil să faci continuation bet dacă adversarul tău este prea agresiv și știe să se folosească de astfel de flopuri, fără draw-uri și cu o pereche, pentru a face un contra-bluff. Există și flopuri care nu sunt ideale pentru continuation bet ca bluff.
Acestea pot fi văzute în exemplu. Toate aceste trei flopuri au titulatura de flopuri pline de trouri sau umede. În asemenea cazuri, un pariu intră în discuție doar dacă joci împotriva unui singur jucător. Nu poți reprezenta o mână puternică în primul exemplu. Pe lângă asta, acest flop a dat destule motive unei game largi de mâini să continue acțiunea, iar această gamă include mâini cu care adversarul tău ar fi putut plăti preflop o plusare, perechi medii sau chiar perechi mari, sau draw-uri puternice, nu vor renunța atât de ușor. Mai mult de atât, nu poți reprezenta nimic. Adversarul tău, pe de cealaltă parte, va nimeri de multe ori o combinație cu care ar vrea să joace. Două motive bune ca tu să joci la bluff doar împotriva unui singur adversar. Aceste lucruri se aplică și pentru restul exemplelor. Aceste flopuri ajută foarte multe mâini. Adversarul tău poate avea foarte ușor două perechi sau chiar chintă. Poate a format un draw la chintă sau la culoare, sau poate chiar o pereche și o chintă spartă. Bineînțeles că este la fel de probabil să fi ratat la rândul său flopul, însă de obicei se aplică contrariul. Dacă vezi aceste cărți comune, este de obicei cazul să renunți la mâna ta și să aștepți pentru oportunități mai bune. Care adversari sunt potriviți pentru a face continuation bet împotriva lor? Există 4 tipuri diferite de jucători, fiecare dintre ei reacționând diferit la un continuation bet. Ai putea să îi împarți în 4 categorii de bază. Loose pasivi. Jucătorii loose au dificultăți în a renunța la mâna lor și de aceea nu sunt adversari ideali împotriva cărora să faci continuation bet. Foarte rar dau dovadă de agresivitate și preferă să egaleze în loc să pluseze sau să parieze. Ai răbdare. Dacă prinzi o mână bună, poți începe să-i bombardezi. Îți vor plăti pariul cu foarte multe mâini mai slabe. Loose agresivi. Jucătorii loose agresivi au și ei probleme în a renunța la mâinile lor, însă în același timp le joacă agresiv. Ar trebui să eviți să joci la bluff împotriva lor. Ai putea câștiga bani de la ei formând o mână puternică, iar apoi lăsându-i pe ei să parieze pentru tine. Poate va trebui să renunți la poturile mici, dar vei câștiga mulți bani dacă îți formezi mâna. Tight pasivi. Jucătorii tight pasivi sunt adversarii ideali pe care să-i bluffezi. Tight înseamnă că joacă foarte puține mâini, renunță ușor și sunt agresivi doar atunci când au mâini foarte puternice. Ar trebui să faci frecvent continuation bet împotriva lor. Dacă nu funcționează, vei ști că au o mână mai bună ca a ta. Tight agresiv. Tight agresiv este tipul de jucător pe care îl întruchipezi. Scopul este să joci cărți bune și să încerci să eviți situațiile marginale. Asta te descoperă în fața bluffurilor, însă privește acest lucru într-o manieră pozitivă. Ceva ar fi în neregulă dacă nu ai putea fi blufat. Jucătorii buni trebuie să poată fi blufați. Poți ataca multe flopuri când joci împotriva așa numiților jucători tag. Asta se aplică mai des dacă jucătorul tag joacă la mai multe mese în același timp. Cel mai probabil va avea o abordare standard a jocului, conform căreia va renunța pe toate flopurile pe care le ratează. După cum poți vedea, continuation beturile ca bluffuri sunt mai eficiente împotriva jucătorilor tight. Adversarii loose agresivi sunt mai puțin potriviți pentru a juca împotriva lor la bluff. Este o regulă. Nu juca la bluff împotriva cuiva care nu poate renunța la mâna sa. Să nu faci continuation bet ca bluff împotriva adversarilor cu teancuri mici. Ori este un adversar foarte slab, ori joacă conform strategiei short stack. În orice caz, este greu de crezut că va renunța. Cu cât adversarul tău are mai puțin bani, cu atât îi va fi mai greu să renunțe în fața unui pariu, pentru că jucătorii cu teancuri mici de cele mai multe ori se simt pot committed. Acum ai decis să pariezi. Întrebarea este cât? În general, cu cât flopul arată mai urât, mai presus de toate cu